Foarte bine, bună idee. E nevoie de jumătate de secol ca omul să-și găsească esența existenței? Bun început. Nu știu, n-am numărat zilele. Nu știu, eu cred că lucrurile esențiale pe lumea asta se decid, se deduc, se conchid în secunde. Iar lucrurile mărunte, neesențiale, alea pot să te chinui ani de zile. Cred că la așa o întrebare complicată și vastă și amplă, sigur că nu o să răspund. Eu înțeleg că e așa, metaforică. Nu știu dacă e nevoie de jumătate de secol. Uneori e suficient și o călătorie cu troleibuzul. Și totuși asta e mult sau e puțin? Nu știu. Pentru mine e suficient. Eu cred că e... Uneori chiar e mult. Dumneavoastră, acum aveți emoții? Sper că da, pentru că numai morții n-au emoții. Is the tone of my voice. Am emoții, mulțumită meseriei m-am învățat să le stăpânesc. Așa m-am învățat pe mine profesorii la Moscova, așa învăț și eu studenții, că marea diferență este că nu trebuie să ne lăsăm noi dominați de emoții, ci să dominăm noi emoțiile. Și problema nu este în emoționarea actorului, ci în emoționarea spectatorului. Și diferența fiind enormă, foarte mulți nu o înțeleg, nu se sizează și nu pot stăpâni. Cu aceeași viteză a gândului explicați teoria teatrului studenților? Depinde foarte mult de student, pentru că cu fiecare student, cel puțin mie așa mi se întâmplă, faci școală nouă, fiecare student îl are pe Stanislavski a lui și fiecare student trebuie să-i găsești cheia și sunt studenți și ei sunt mulți cărora eu n-am reușit să le găsesc cheia și deseori nu le pot explica nicicum, adică mă văd impotent în sensul ăsta. Într-un interviu cu Emilian Crețu, studentul dumneavoastră, da, unul din primii studenți ai dumneavoastră, astăzi oameni de succes ai țării noastre, zic eu, a zis că atunci când a venit la facultate, l-ați întrebat dacă l-a citit sau nu pe Stanislavski, pentru că în funcție de asta depindea dacă el va fi student la actorie sau nu. Nu mi-amintesc așa moment. Eu, din nefericire, așa am fost noi, când am fost la Moscova, când ne-au întrebat cine a citit Hamlet, s-au ridicat două mâini din 20. Și cred că și eu făceam parte din acei care, dacă îmi spunea cuvântul Shakespeare, credeam că e un brand de șampon ceva. Adică faptul, eu nu mai sper să audă cei care vin la teatru să audă de Stanislavski, măcar dacă ar auzi de Chekhov sau de Shakespeare. Și nu cred că să iau sau nu un student la actorie ar depinde de o întrebare cine este Stanislavski. Nu știu, poate el știe mai bine cum a fost atunci. Astăzi sunteți mulțumit de abordarea artistică a studentului dumneavoastră? A lui Emilian? Da. Nu știu cum să zic. Eu cu Emilian, dacă vorbim de Emilian, am avut foarte, foarte mari probleme la facultate. Noi am avut certuri serioase, am avut dispute, i-am spus așa că ori așa cum zic eu, ori deloc, ori așa cum zic eu, ori deloc. Ori zbor din facultate, am avut de toate. Și nu știu dacă... adică Emilian are, după părerea mea, niște calități peste ceea ce mă întreb, care fascinează și care lasă cumva în umbră răspunsul la această întrebare. Primul este dorința lui, pentru că vrea să fie actor, să vrei să fii actor, este foarte, foarte important să păstrezi această dorință conștient într-una, această poftă de a ieși în scenă și de a vrea să spune ceva. Aici el e foarte bun la capitolul ăsta și mai are el o calitate că el e, cum să zic, e independent, el s-a făcut singur pe sine. Da. Și Emilian, după părerea mea, nu este cazul 95% de talent și 5% de muncă. Dar e 50-50 și asta e foarte bine. Anatol Durbală este una din personalitățile de primă linie în Republica Moldova. Da, așa este. Actor, regizor, pedagog, om de televiziune. Care este categoria în care vă regăsiți? În diploma mea scrie actor de teatru și film. Asta sunt, asta m-au învățat pedagogii și asta mă consider. În tot restul sunt autodidact. Uh-huh.
inclusiv în televiziune și mai multe, și în regie de film, și în scenaristică, care îmi place foarte mult și scriu scenarii și pierd multe ore, mult timp și mult păr. Se simte. Da. Haideți să vorbim un pic despre arta de a fi pedagog. Nu fiecărui este menit. Da. Trebuie să-ți asumi calitățile unui model, unui mentor, a unui creator care creează alți creatori. E complicat? Sună complicat fraza. Eu... Aveți două promoții de actori. Una preluată am preluat de la Todorov, sau bine, care am fost împreună de la bun început, dar eu m-am pomenit la mijlocul anului 3 fără Ilia Vasilievici și am fost nevoit să duc finalul, care știi că e cel mai spectacol de recent și mai departe, să-l duc singur, și generația Emilian Crețu. Da. Da, două, așa este, două. Două generații. Cum e să fii pedagog de arta actorului? Pentru că cei care vin nu sunt chiar cei mai simpli oameni. Eu o să fiu patetic aici. Mie nu-mi place să fiu patetic, dar nu am un răspuns la întrebarea asta nici pentru mine însumi, nu numai pentru acest interviu, ca să mint cumva sau să voalez. Eu mă consider un mesager, în sensul că mie mi-au dat și eu mă consider obligat să transmit, să dau mai departe. Oleg Pavlovich Tabakov, rectorul nostru, ne spunea așa: Как учить не знаю. Dar el fiind un mare, mare și pedagog și mai câți studenți, Mașcov și Bezrucov și Mironov și câți mari actori a educat el, как учить не знаю. Și eu îl înțeleg, astăzi îl înțeleg ce înseamnă не знаю. Deci a fi profesor de actorie este ca și cum din start ți-ai asuma un blestem. Ești ca și cum din start ai spune că succesele sunt puse la mare, mare îndoială. Dar eșecurile sunt categorice și clare din start. Adică în momentul când tu pășești pe drumul ăsta, tu nu ai nicio șansă să nu greșești. Nicio șansă să nu greșești. Și greșelile uneori sunt atât de grave, atât de... te apasă atât de tare, încât e foarte greu să le suporți și să mergi mai departe. Și în același timp nu renunțați. Eu am avut 2 sau 3 cazuri când am zis că gata, nu mai fac asta. Da, o să discutăm despre asta. Regretați? Aveți remușcări? Că ce? Că am rămas sau că am continuat? Nu. Nu. Eu, iarăși am să spun, poate, nu știu cum, poate poetic tare, dar asta e cu mâna pe inimă, o zic. Eu de la studenții mei învăț mult mai multe decât învață ei de la mine. Asta așa a fost, așa este și sunt sigur că așa va fi. E o diferență dintre studenții care făceau școală de teatru în 2000 și până la 2010 și după 2010? Este o diferență, dar știi, ca și cum apa din două vase s-a mutat din unul în altul, dar echilibru s-a păstrat. Adică s-au mutat accentele în altă parte, dar s-ar pierdut aici și până la urmă cu mâine zilele te adaugi, cu azi viața ta o scazi și ai de pururi în față ziua cea de azi, vorba lui Eminescu. Eram noi mai cuminți decât cei care astăzi fac teatru? Mai cuminte erați, nu mai cuminți. Cuminte. Da. Nu că mai cuminți. Că de cumințenie, știi cum, cumințenia este e ca un băț cu două capete. Bineînțeles că e nevoie de cumințenie, dar asta e profunda mea convingere. Liniștea, cumințenia, tăcerea, astea nu sunt calități când te ocupi de teatru. Astea mai degrabă sunt neajunsuri. Pentru că teatru trebuie să fiarbă într-una, numai că toate aceste căutări, ciondăneli, fierberi, ar fi bine să fie în meserie și nu pe alăturea de ea, cum se întâmplă foarte des. Eu eram studentă anul 3 și eram Julieta la Teatrul Luceafărul. Da, mi-amintesc? Vrei să-mi amintești de conflictul nostru? Da, vreau să vă întreb dacă vă amintiți uneori că ați vrut să mă dați afară de la facultate pentru că am întârziat. De la facultate n-aveam dreptul, dar din pentru că am întârziat, urât din partea mea cu siguranță, neprofesionist, la șnurul general al spectacolului dumneavoastră.
Și consider până acum că ai făcut trebuia să mă dați greșit. Nu. Să fie foarte clar. Eu nu era grupul meu de studenți și eu n-am avut acest drept să dau sau nu afară. Eu am putut să, cum să zic eu, să mă plâng sau să bat cu unul masă la catedră, dar decizia îi aparținea doamnei Cozaru, care era coordonator, și mie nu era să fac asta în niciun caz și probabil că știind că ea nu o să facă asta, puteam să-mi permit, știi, să fac, pentru că dacă erai studenta mea, am în vedere direct, și știam toate dedesubturile cu teatru, dar de fapt, eu tot întârzi, eu așa le spun veșnic studenților mei, din păcate, nu-i ca în religie, că tu, cum să zici, că tu ascultă, nu trebuie să judeci preotul, el ce treaba lui are păcatele lui, prin el e Dumnezeu, în artă e ceva de genul, pentru că eu le zic studenților mei că din păcate eu nu sunt așa cum vă învăț pe voi că ar trebui să fiți, nu reușesc, că viața e așa, că nu știu, că toată porcăria asta ne cuprinde și ne suntem nevoiți pentru că avem salariile astea mizere să lucrăm în 4, 5, 6, 7 locuri, eu sunt angajat acum în 4 locuri oficial. Și în două, cum nu că neoficial, dar în două colaborez. Și atunci e foarte greu să vii la timp, adică să corespunzi tuturor rigorilor. Dar asta nu înseamnă că trebuie să înveți studenții să existe în această. Și de aceea, din punct de vedere a școlii, tu ai greșit. Ai greșit atunci și ai să fii cu această greșeală toată viața. Eu da, mă amintesc foarte bine din momentul ăsta. Sigur că da. Și nu trebuie dacă să nu mă făceam actriță din acest motiv. Nu cred că s-ajungea până acolo, am vorbit deja în momentul. Nouă, pe mine așa m-au învățat, așa ne spunea Bogomolov. Есть только одна причина, которая может вам позволить не прийти на репетицию. Это если вас задавил трамвай. Toate restul nu sunt причини, și nu sunt cauze, și nu sunt motive. Cum se sizează un profesor talentul, potențial? Asta e... Pentru asta și profesorul trebuie să aibă talent, știi? Talent de nici nu știu, intuiție, talent. Este cum o faceți greu dumneavoastră, spuneți? Eu o fac semidibuite, ca toată lumea. Adică deseori ghicesc, deseori ghicesc direcția, deseori ghicesc că este ceva în omul ăsta, dar aproape niciodată nu pot să conturez plinul lui. Și asta în ambele direcții. Adică am decepții în actorie, am mulți studenți de la care m-am așteptat la wow și nu s-a întâmplat. Și am studenți, apropo, gen Emilian, care în facultate mie îmi păreau așa și așa. Dar care au înflorit. Eu deseori greșesc și am greșit. Și ăsta face parte din acel blestem de care ziceam de la început, că în această meserie când te-ai pornit, nu ai șanse să nu greșești. Și trebuie să conștientizezi asta, trebuie să conștientizezi că ai să fii, cum zic eu, bârfit, blăstămat sau poate nu chiar așa, dar o să aibă de suferit sorți omenești, înțelegi? Pentru că în această meserie te ocupi cu soarta unui om și omul vine aici cu un avânt, știi cum vin abiturienții, vin cu dorința de a deveni, nu știu, Marilyn Monroe și Robert De Niro și Angelina Jolie și în momentul când tu nu ai 14 scaune să-l așezi și când tu îi spui lasă Angelina Jolie, ia și mută scaunul ăsta în liniște de aici, aici, lumea face ce? Ce e asta? Și atunci, mai ales că eu sunt adeptul, eu cel puțin așa am făcut cu studenții mei, că disciplina, căruia același Stanislavski dădea o foarte mare importanță, o paranteză, poate o stai asta, dar e curios, eu studenților mei mereu le spun că mulți vorbesc de Stanislavski, de sistemul lui Stanislavski, că e învechit, că e putred, că Stanislavski a murit și 95% din oamenii ăștia nu-l cunosc. Eu sunt convins în asta, pentru că nu-l cunosc categoric. Și pe urmă, cum se întâmplă? Că studenții actori intră în conflict deschis cu profesorii lor, care sunt maestri în artă, artiști ai poporului. De ce? Din prea mult tupeu sau e problema generației sau a poporului nostru? Vezi, aici trebuie să discutăm ce înseamnă intră în conflict. Dumneavoastră ați intrat în conflict cu cursurile absolventei pe care le-ați monitorizat. Eu am avut la ambele generații și am până azi studenți, foști studenți care sunt, s-au distanțat rece, au stopat orice relație cu mine sau orice contact. Motivele unora le-am înțeles, motivele unora nu le cunosc și am avut studenți care au păstrat o legătură și probabil că la mijloc stă un conflict, o neînțelegere, dar revin, asta face parte din acel blestem. Adică eu când am pornit pe calea asta eram conștient și țin așa paltonul și primesc pietrele în cap, conștient.
N-am altă soluție. Din 10 studenți, câți sunt recunoscători lui Anatol Durbală pentru școala de teatru? Nu știu. Recunoștința în genere e alt lucru. Care? Pentru că lipsa de comunicare, răceala în relația asta nu înseamnă lipsă de recunoștință. Și tot așa cum dacă îți feliciți pedagogul de ziua de naștere, de anul nou, asta tot încă nu înseamnă recunoștință. Înțelegi? Sunt mulți studenți, oamenii sunt așa. Unii o fac din complezență, dintr-o anumită bună creștere, cum se cădeni, să vezi dacă acolo este recunoștință. Și sunt studenți care poate nu conștientizează recunoștința asta în ei. Mie, eu nu am nevoie de recunoștința studenților. Pe bune, eu m-am obișnuit, nici eu nu mi-am fericitat profesorii de anul nou, nici eu nu i-am sunat, nici eu nu i-am întrebat, poate au nevoie de un ajutor, și pe cei din școală, și pe cei din facultate. Așa suntem noi toți. De aceea, încă o dată zic, mie mi-o dat, eu nu am dat ca să mi se dea înapoi. Eu am dat în răspuns la ce mi-au dat alții. De aceea, acum îi privește pe ei, dacă vor sau și nu. Și totuși, astăzi jucați pe acelea scene cu... colegii mulți, dumneavoastră, foștii studenți, da. Sunt printre ei cei care spun nu m-a învățat nimic Durbală? În față nu mi-a spus nimeni, dar probabil că sunt. Eu sper că sunt. Pentru că dacă vrei să spun care e, când consider eu că am învățat bine un student, este momentul când el va, dar numai atenție, prin muncă și conștient, după ani de muncă, nu de stat la geam sau cu țigara în gură și de teoretizat, nefăcând nimic. Asta se întâmplă la noi? Se întâmplă la noi și nu știi că la noi foarte mulți preferă să vorbească despre teatru absolut neavând nicio idee cum se face. Uh-huh. Și tot timpul le spun, domnule, dacă tu spui că treaba asta e un rahat și vrei să faci ceva cu ea, primul lucru care trebuie să faci, trebuie să te dezbraci și te bagi în rahat. Dar nu să stai la margine și să zici ai acolo, ai. Înțelegi? Asta este elementar. Și din punctul ăsta de vedere, pentru mine un student bine învățat este acel care ajunge într-un punct și zice duc-se la dracu Durbal. Is the tone of my voice. E știut faptul că în toată lumea profesorii de actorie deseori creează cupluri cu tinerele studente. Da, da. Despre Anatol Durbală și despre idilele de dragoste cu cele mai frumoase actrițe de la Facultatea de Teatru. S-a zvonit, s-a discutat și totuși astăzi Anatol Durbală creează o familie frumoasă cu una din studentele cu una din fostele mele studente, cu toate nu era la grupul meu, dar era la... Vreau să vă întreb dacă e un adevăr în asta că foarte delicat Anatol Durbală a făcut o selecție a eroinei. Adică am făcut o selecție? Da. Cele mai frumoase studente de la curs mereu sunt eroinele. Da, este adevărat. Eu mă consider un om necăjit la capitolul ăsta. Eu înțeleg foarte bine că dintr-o parte poate asta arată așa ca un tânăr frumos pe cal care în stânga și în dreapta. Eu nu sunt nici tânăr, nici frumos, nici pe cal. Și nici în dreapta, și nici cu sabie, și nici cu nimic. Și totuși? Eu am avut, cum să zic eu, nu știu, patima. Frumos. Pasiuni? Neatenția sau cum să zic eu, neîndurarea față de mine însumi de a mă îndrăgosti în general în această muncă, dar am avut, da, câteva cazuri când, bun, câteva tot și mult spus. Câteva, nu se ia scăzi vreo 10-15, vorba de două cazuri, când
când poate, cum să zic eu, n-am putut să separ meseria de sentimentul meu personal. Și totuși, în acele momente, acele studente erau favorizate, cumva? Aveau roluri centrale? Intenționat niciodată. Intenționat niciodată. Dar eu nu exclud că în... cum să zic eu, se... Nu știu cum să spun. În mod firesc, când îți place un om sau când îți place un scaun, o masă, un peisaj, vrei, nu vrei, tu știi cum... Atunci când muncești tu, când tu faci asta, da. Normal că frumosul... Nu că, în viață mie îmi place asta, dar dacă în teatru mie îmi place asta. Și probabil că anumite nuanțe se păstrează, nu-i foc fără foc. În teatre, spectacolele montate de regizori cunoscuți, mereu soțiile lor, actrițe foarte bune, da, talentate, sunt în roluri centrale. Asta am vrut să confirmați, da, sau da, să negați. Așa se întâmplă într-adevăr de foarte multe ori, așa este, este o tradiție în teatru. Pur și simplu, eu aici pot să înțeleg, eu aici fac deosebire între regizor și între director de teatru. Pentru că atunci când un regizor face un spectacol și își distribuie soția în rolul central, eu asta pot să o înțeleg. De exemplu, hai să luăm un Madame Bovary. Dacă ți-ți place acest roman, tu vezi femeia care iubești tu, o vezi în rolul ăsta. Tu, Madame Bovary? Nu Bovary, hai, nu știu, Doamne, Doamne. Ana Karenina. Ambele exemple. Mai dai, deci, un mădău de care? Dă-mi haideți, Romeo și Romeo și Julieta, e mai bine. Da, Julieta. Dacă e dragă de soția lui, așa, el așa o vede. Și asta e gustul lui de regizor și felul lui de a vedea lucrurile. Eu asta pot să înțeleg. În momentul când acest gust își pune amprenta în administrarea unui colectiv de teatru, că e o mare diferență între, da, a fi regizorul unui spectacol și a fi directorul sau, cum să zic, regizorul unui teatru. Da. Și atunci lucrurile se complică. Și totuși noi ușor am trecut la capitolul dragoste și vreau să rămânem la el. Credeți că ați întâlnit iubirea vieții? E așa de tare mă tem de cuvântul ăsta, dragoste și iubire, eu îl spun foarte rar. Eu l-am spus foarte, foarte rar, aproape deloc, am avut grijă să nu-l spun, pentru că îmi ziceam că, măi, dar de unde știi tu că asta e dragoste? Și nu mi-am zis mie însumi că eu o iubesc femeia asta sau asta foarte mult timp. Și am zis-o, mi-am zis-o mie, nu neapărat că am zis-o, de vreo 4-5 ori în viață, unele din ele le-am regretat, că acum... Eu sunt extrem de rezervat la această formulare. Eu bănuiesc că da. Numai că, dacă e să vorbim filozofic la capitolul dragoste, trebuie să separăm dragostea de familie. Nu în sensul că în familie nu neapărat să fie dragoste sau dragostea nu neapărat să fie familie. Mie mi se par firești când una trece în alta. Dar familia este un mecanism, este o piloramă, nu știu cum să-i zic, gândită extraordinar pentru a distruge dragoste. Pentru că a fi atât de aproape de un om zilnic, eu am mai spus asta și cu alte ocazii, riscul este foarte mare să te transformi în el și el în tine. Adică iarăși venim la această omogenizare. Și dispare iubirea? Devii un tot întreg. Devii un tot întreg. Asta e rău sau e bine? Eu nu cred că asta e bine. Eu nu cred că atunci când în familie se distrug individualitățile, când... poate ai observat, oamenii încep să seamănă fizic unul cu altul, aproape nu vorbesc pentru că n-au ce spun, numai gata s-a făcut, dar gata s-a făcut, haina știu eu îți cumpăr că eu știu ce porți și ce-ți place, tu știi ce-mi porți și ce-ți place, și de aceea în familie este foarte greu să păstrezi această flacără, de aceea dacă vorbim de dragoste în familie, necesită un talent aparte sau o capacitate de a administra familia. Iată, eu folosesc un cuvânt de contabilitate aproape, de a administra familia în așa fel ca să nu distrugi dragostea. Tabachiera, tabachiera. Fiind un bărbat cu experiență de viață pe umeri, cum e să iubești o femeie tânără și mai ales o actriță, fiind o prezență impunătoare, precum este Olesia Sfeclă? Nu știu cum e. Eu nu știu cum e să iubești altele. Pentru că noi, cum să zic, Olesia... Frumos!
Frumos, mi-a plăcut. O să aprecieze. Nu știu cum să vă zic. Olesia are foarte multe calități, are așa de multe calități, iarăși neajunsuri. Dar ea are calități pentru care eu deseori tac și înghit, în sensul că spuma, viforul, furtuna care s-ar fi lansat din mine cu alt om ar fi fost distrugătoare. Iar în cazul Olesiei nu este, pentru că ea are multe, multe calități. Nu știu cum e cu alta, cert este că, ca să fie clar, eu nu mi-am, am mai spus de mai multe ori, eu foarte bine înțeleg interesul oamenilor că, wow, 20 de ani diferență, 20 de ani diferență. Adevărul pur este că eu nu mi-am propus așa, vreau că înălțimea să fie cu tare, kilogramele cu tare, ochii cu tare, vârsta minim cu tare. Așa s-a întâmplat și pornirile au fost foarte, foarte sincere și deschise. Și deocamdată, eu niciodată nu zic niciodată, eu nu știu ce o să fie. Poate noi o să divorțăm, poate o să mai avem 3 familii, poate nu o să divorțăm niciodată, poate eu ies de aici și îmi cade o cărămidă în cap, eu nu știu ce o să fie. Trăiți cu ziua de astăzi? Nu reușesc întotdeauna, dar înțeleg foarte bine că așa ar trebui. Și până la momentul dat, este femeia cu care, cu care am tot. Și nu simt nevoia de altceva. Eu i-am spus, eu sunt gata să dorm pe preșul de la ușă, dar nu din cauza că e cineva în dulap, dar din cauza că eu cred că Hamlet așa, dar ei cred că e așa. Eu cu plăcere dorm afară. Și dacă ar fi cineva în dulapul Olesei Sfeclă, cum va proceda Anatol Durbal? Iarăși, nu știu, trebuie să o pățești sau probabil ca să știi, dar eu în general cred că se dă o importanță prea mare acestor înșelătorii și trădări în viața cotidiană. Uh-huh. Pentru că omul, așa sau altul, este un animal. Uh-huh. Și ceea ce îl deosebește de animal, credința, capacitatea de a crede, este ceva, și acum nu mă refer doar credința în căsnicie, și credința în Dumnezeu și uh-huh. credința într-o idee și, în general, capacitatea de a crede, adică neavând motive temeinice să crezi în ceva, sunt lucruri mult mai sus decât asta și eu nu știu ce ar fi, nu știu, sper să nu se ajungă până acolo, dar viața nu se termină nici de aici, nici dincolo. Așa uh-huh. că lucrurile sunt mai profunde și trebuie să analizate și simțite mai larg, eu cred. Eu sunt convins că mâna care cere este mâna tare, nu mâna care dă. Prea frumos. În Republica Moldova, oamenii sunt animale domestice sau sălbatice? Noi suntem, nu știu, robi la plantații, oi, nu știu cum și suntem etichetați unanim? Eu cred că lucrurile s-au adunat așa de zeci, dacă nu chiar de sute de ani. Această mentalitate de rob, de sclav, este în noi așa de adânc implantată că noi nu o să o strivim ușor. Pentru că, până la urmă, nu-i vinovat pușlamaua că-i pușlama. E pușlama și punct. Suntem vinovați cei care punem pușlamare la guvernare. Dar îi punem pentru că... Da, așa exact. Suntem noi. Ei las că plouă, ei las că să faci o patlagică, ei las că să faci... Iată așa noi judecăm. Și vreau acest minoritism trebuie să vorbim mai puțin despre lucruri triste, că mă dor și pe mine enorm. Da. Vreau să vorbim despre fericire. Din postările pe care le faceți pe rețele de socializare, se simte o stare de bine pe care vreți să o împărtășiți cu noi. Este familia, dar se simte de ceva timp. Este familia un catalizator al fericirii? Este, fără discuție. Trebuie și aici dar și talent și să conștientizezi momentele astea. Este foarte important. Probabil faptul că eu deja am 50 și sau poate nu asta, nu știu ce. Mie mi se pare că eu totuși pun preț pe momentele astea. Mă uit la fiicul meu, la ficiorul meu. Da. Noi culegem cireșe și ne împroșcăm cu sâmburi și eu mă simt bine în momentul ăsta. Și îmi vine să zic ca eroul celebrului film, că dacă ați ști ce varză am crescut eu în grădină, nu m-ați chema să conduc țara. Deci e... Da. Despre ei vreau să vă întreb. Tu mai te temi să cataloghezi asta, te temi să numești cu un termen oarecare ca nu cumva să ca o prăpădie, cum zici fiica mea, nu spune păpădii, tăticu, hai să strângem prăpădii, ca o prăpădie să nu se prăpădească această stare.
Despre ei vreau să vă întreb, despre Casandra și Dragomir, dacă înțelepciunea acumulată de tatăl lor în ani va monitoriza cumva sau va schimba educația lor. Eu o să încerc, nu știu dacă altfel, eu nu știu de fapt cum trebuie și eu, vis-a-vis de cum trebuie, îi educ altfel. Eu îi educ, cum să zic, cum mă duci capul, cum simt eu. Eu conștientizez foarte mult, conștientizez profund faptul că anii ăștia, primii 3, 4, 5 ani, sunt decisivi în sorțile lor și eu încerc, în cazul dat, mulțumită și pandemiei, reușesc să petrec cât mai mult timp cu ei. Noi învățăm cu Casandra literele, eu încerc să-i răspund la toate întrebările ei, oricât de stupide și banale ar părea, niciodată nu-i spun, îi zic așa o vorbă, numai să închidă gura. Asta nu e așa de simplu și eu nu știu dacă fac bine sau greșit, dar încerc să le transmit, pentru că înși ești a doi, Casandra și Dragomir, deocamdată doi, eu mi-aș dori să fie mai mulți, Olesia, eu n-am spus asta, dar ăștia doi, înși ăștia doi, cum am mai zis și cu alte ocazii, ei sunt obligați să mă răzbune în fața Universului. Adică i-am născut, fiți buni și corespundeți. În sensul că, știi, eu cred că părinții trebuie să sărute mâna copiilor și nu copiii mâna părinților. Pentru că pe copil se pune așa o greutate. Deci, ce fac mamele de regulă? Dacă eu eram cu tine, dacă nu te aveam pe tine, tu știi, eu poate că eram azi, dar te-am avut și am trebuit să spăl, să dau, să spun, așa. Nu toți fac așa, dar foarte mulți fac așa. Și știu că nu fac intenționat, poate așa o zic la o durere sau la o fază. Dar dacă ne gândim serios la chestia asta, copilul este obligat să-și răzbună, este cumva obligat, că nu l-a întrebat nimeni, vrei, nu vrei, tu te-ai născut, fii bun. Și ce n-am reușit eu, ce n-am făcut eu, ce tare. Eu în orice moment pot spun că eu ți-am dat, eu te-am făcut, ia! Dar nu vreau să mă pun în locul lui. Și puneți-vă în locul mamei dumneavoastră. Ați lăsat-o pe mama să vă sărute mâna? Nu. Ei, stai un pic. Asta e deja de ordine estetic. Eu am în vedere de chiar și la figurat. Cât de important este copilul în viața mamei. Nu știu, asta trebuie întrebată mama. Pentru că numai mama mea poate să tragă concluzia și să zică o răzbun eu în fața Universului sau nu. Aduc eu ca și copilul ei aportul de a-i suplini ceea ce n-a reușit ea sau ce a visat, dar poate n-a putut sau că din cauza mea, că nu din cauza mea, dar copiii totuși îți fură o bună parte din viață, din timp și cel mai grav aici este că nu-i poți alege. Deci eu când mă gândesc la faptul ăsta, tu îți dai seama, stau acolo undeva miliarde, quadrabilardioane de ființe să se nască și se naște anume asta. Deci îți dai seama că fiecare născut e privilegiat și cel mai grav este e privilegiat că nu te-a întrebat, n-ai opțiunea, zici, băi, nu vreau eu să mă nasc. Ia lăsa să nască ăla. Ai apărut și din acest moment fii bun și corespunde. Și din punctul ăsta de vedere, eu cred că într-un fel oarecare copiii sunt peste părinți. Ca și responsabilitate, ca și tot. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru aceste răspunsuri din care învăț și eu acum și o spun fără emfază. Vreau să vă întreb dacă valorificați în familia dumneavoastră astăzi anumite tradiții care țin de poporul nostru. Nu pot să zic că noi suntem, nu știu, am fost la părinții mei o familie foarte tradițională sau tradiționalistă, mai corect. În mare parte legată de sărbătorile religioase, de Paști, de Crăciun sau pe ăsta. Dar aveam și, să zicem așa, nu știu, tradiții care ne reformam noi în familie. Nouă, iată, ne era bine să ne așezăm la televizor, să mâncăm acolo pe o măsuță închipuită în fața televizorului și nu la bucătărie. Uneori sau cumva sau cu o sărbătoare. De exemplu, sigur că asta nu e tradiția aia, coptul pâinii și tra-la-la-la-la-la-la. Dar sunt niște puncte care ne unesc până azi. În genere, dacă am discutat despre tradiție, aici e mult, mult, mult de spus. Eu, în genere, sunt un pic supărat, dar când aud cuvântul tradiție, nu știu de ce în mine se naște o revoltă. Și am să încerc să mă fac explicit. Eu n-am zis datini și obiceiuri. Nu vreau să... Poate, am, am,
am terfelit această noțiune, înțelegi? Noi am început să numim tradiții fiecare lingură de lemn, fiecare țol, nu știu unde făcut, fiecare tradiții, nu asta, fiecare restaurant astăzi care chipuri de tradiții pune o căruță în față, trântește o roată de lemn și gata, e tradiții. Da. Nu e acolo tradiții. Eu când am citit și am aflat că hora noastră se dansa la, numai de bărbați și la înmormântări, deci dacă e pe bune să săpăm, să vedem de unde pornesc tradițiile, să vezi mai unde ajungi. Dar noi le-am, știi cum, noi cumva ne facem datoria față de tradiție. Nu tot. Bine, asta e deja mai aproape de folclor, ceea ce spuneți, nu? Posibil, eu le pun toate buluc, toate într-un conțunaș, dar tradiție, obicei, datină, pe lângă latura lor bună, au această, un fel de, parcă o obligație din partea noastră și noi am încetat. Și în actorie e așa, dacă ai observat, foarte mulți actori nu se întreabă pe bune ce se întâmplă cu omul când e obosit. Eu mereu le aduc studenților ăștia exemplu. De ce în capul unui student obosit neapărat primul se naște așa? Deci un clișeu de ăsta cu barbă de când ăstea. Dar eu le spun, dar iată așa, poți? Hai, am obosit. Dar poate fi așa o reacție la om, că el de oboseală, el vrea să se recupereze și este un gest care exprimă oboseală. Dar el nou în cap nu ne vine pentru că noi nu ne ducem la izvor. Noi ne ducem la replică, înțelegi? Și nu la prima, dar la a doua, la a treia. Și de ce noi suntem înnecați în clișeile clișeilor? Îmi plac oamenii deștepți. De ce oamenii pleacă astăzi din Republica Moldova și dumneavoastră, care cunoașteți atâtea subtilități care defaimează imaginea noastră ca națiune, sunteți aici încă? Ce are una cu alta? Eu am spus, dacă am un maio murdar, asta nu înseamnă că el nu e al meu. Înțelegi? Și faptul că eu de-atâta și mă revolt, de-atâta și mă zbat, de-atâta și nu sunt indiferent, pentru că îmi pasă. Și nu plec pentru că deocamdată reușesc să mă hrănesc aici și când zic mă hrănesc, mă refer și la copiii mei și am să mă țin cât am să pot până în momentul când n-am să am ce pune pe masă copiilor mei. În secunda aia o să dispară tot, patriotism și țară și tot, pentru că asta mi se pare mai presus de orice. Deocamdată mă descurc și sunt aici. Și mai este o chestie, totuși la ai mei 50, să faci un asemenea pas, mie îmi place meseria pe care o fac, eu o ador, o iubesc sau nu știu cum, de că aici nu mă tem să spun cuvântul iubesc, pentru că nu mă imaginez în afara ei și avem probleme cu, deci trebuie să posezi o limbă foarte bine ca să rămâi, să fii actor într-o altă țară, nu știu, în Spania sau în Italia sau în Statele Unite. Și eu am fost foarte de multe ori în New York și am intrat la două facultăți acolo și nu m-am dus că trebuia să plătesc bani foarte mari, dar faptul este că am trecut concursul și am fost luat și am văzut examene la școlile lor studențești, am văzut spectacole, inclusiv pe Broadway, off Broadway, și vreau să zic că mi-a fost dor de casă. Nu pot să zic că ei rup stele de pe cer. Ei au industrie, au lucrurile bine puse la punct, au un sistem care funcționează de mulți ani, dar la esență, la asta, noi nu suntem mai prejos. Eu nu sunt jurnalist și probabil nu am dreptul să întreb ce vreau, dar o să asum curajul de a pune o întrebare pe care am auzit-o la mai multă lume. Dacă ați fost vreodată amenințat pentru declarațiile care le faceți în această emisiune? Ce vă place în literatură, în afară de Gogol? Gogol nu este autorul meu favorit. Îmi place foarte mult Gogol, dar totuși autorul meu preferat este Anton Pavlovich Cehov și în special novelele, povestirile lui. Nu atât dramaturgia, dar îmi place foarte mult, dar mă depășește. Dar novelele pe mine mă miră cum poți în 4 pagini să bagi o viață de om. Dar mie îmi place Camus foarte mult, Străinul, am mai spus-o cu alte ocazii, romanul Străin al lui Camus, practic mi-a despărțit viața până la Străinul și după Străinul. Nu numai, și mitul lui Sisif și Omul Revoltat și Ciuma și mai multe. Mie îmi place foarte mult Kafka, film, apropo, cel mai minunat,
eu am spus târziu asta, dar a fost zdravăn influențat de procesul lui Kafka și finalul e aproape motamo ca în acel roman. E nu chiar motamo, bine, ținând seama de rigorile timpului. Și ca atmosferă chiar e. Și ca atmosferă, da. Are și dar este adevărat că învățând la Moscova, eu tot timpul spun așa că eu m-am născut la Moscova, eu m-am renăscut și când zic la Moscova nu e nimic politic aici. Vorbim doar de faptul că eu am trăit un șoc cultural când la 17 ani, abia împliniți, m-am pomenit față în față cu Oleg Tabakov, cu Kaliagin, cu Evstigneev, cu și cu mai mulți. Ați făcut școală la MHAT pe vremea când Tabakov era rector. 87, da, 1987 în 1992. Și exact în perioada asta s-a întâmplat tot, și Puciu, și dărâmarea Uniunii Sovietice, și minerii care băteau cu căștile și magazinele alea goale în care nu erau decât chibrituri și ouă. Deci tot s-a întâmplat în ochii noștri. A fost o perioadă foarte, foarte interesantă acolo și acolo am redescoperit. Eu citisem, de exemplu, același Cehov și la școală. Jucasem în Cercul Dramatic, Cameleonul, jucasem și dar eu m-am uitat, pardon de expresie, ca boul la poartă nouă acolo la Cehov. Și am luat totul din start, am avut noroc și de un profesor extraordinar, Solomon Napravdin, la limba și teatrul rusă, care m-a îndrăgostit de foarte mulți, inclusiv de Maiakovski, de exemplu, pe care eu îl credeam comunist și revoluționar, fără preț omul ăsta extraordinar, dacă vorbim de meserie și de felul cum rimează și cum construiește. Bun, că dacă ne ducem în literatură, dormim aici. Din literatura română, iată aici eu stau mai prost la capitolul ăsta. De ce? Pentru că generația mea, noi am fost ultimii cei care am învățat cu chirilică și după aia s-a început. Deci eu am învățat a scrie cu caractere latine din drum, așa. Eu, dacă se numesc așa câțiva autori, Emil Cioran și Mircea Eliade, ar fi două direcții, așa, să spunem că eu abia am timp pentru clasici, nu mai zic ce să mai scrie acum. Da. Și în 1993 veniți pe scena Teatrului Național Mihai Eminescu. La 6 mai 1992 eu am semnat contract cu Teatrul Național. Unde sunteți actor până astăzi? Da. Dumneavoastră aveți o titulatură, maestru în artă? Da, o am, da, din 2002, mi se pare. Asta este. Da. Din 92, pe prima scenă a țării, un actor de calibru astăzi. De ce Anatol Durbală? În multitudinea de roluri, nu a avut un rol central. Cum e posibil asta? În primul rând, eu cred că încă nu-i târziu. Poate știi cum este așa o vorbă, că în viață poți să obții orice, trebuie numai să încetezi să vrei. Știi că numai momentul când pui cruci pe ceva, a doua zi asta se întâmplă. Eu am încetat să mai jinduiesc, să mai răvnesc rolul central. Am avut o perioadă, e adevărat, și astăzi regret că mi-am cheltuit energie pe faptul de a fi nemulțumit de un rol sau alt, că mai bine jucam ăla, că așa. Probabil că așa și felul, și statura, felul meu, felul cum arăt, eu știu cum mă văd regizorii, nu m-au văzut într-un rol central, dar eu nu pot să zic că n-am avut parte de roluri curioase. Cu siguranță. Și faptul că eu sunt așa, știi că vine un regizor la noi în Teatrul Național, chiar din altă țară, el încă nu știe pe nimeni, dar zice, ia ca ăla, ăla mitelă, ăla să fie la mine în spectacol, nu știu cum îl cheamă, nu știu ce o să joace, dar să fie. Ca și prezență, dumneavoastră întotdeauna ați fost în vizor pe scenă. Probabil. Nu, ce nu știu v-au de ce etichetat ca amploa prototip comic? Deci nu a devenit tristă această comedie? E tristă, dar eu mi-am mutat într-un fel. Eu am impresia că eu mi-am trăit o viață în teatru deja. Că am mai spus-o cu mai multe ocazii. Eu cred că eu în teatru sunt mort cam de vreo 15-18 ani. Mort în ce sens? În sensul că de când, mai exact de când a plecat Ilie Todorov, din 2005. Pentru că n-am mai întâlnit, nu știu cum, minți sau nu știu cum să zic eu, îndârjiri, amploarea lui Todorov la cineva care să arunce undița atât de departe, să mă distribui între așa niște roluri care mă lăsau fără replică. Din păcate, majoritatea regizorilor de azi, dar nu e vorba poate numai în persoana regizorului, cât și în timpurile astea, mai multe comedii, că lumea vrea să râdă. Teme și abordate, să vină, da. Spectacolul trebuie să facem într-o lună, că ăsta e invitat și trebuie... Motive comerciale. Sunt motive diferite, nu mă bag și nu vreau să dau nimănui cu bâta în cap. Dar când zic mort, la ce mă refer? Că de regulă, regizorii, de regulă,
vor de la mine ceea ce eu pot. Și eu îi simt că el vrea asta, eu îi dau asta și el e fericit. Uh-huh. Și cel mai grav nu este că el e fericit, dar cel mai grav este că eu am ajuns la acest compromis cu mine însumi, asta vrei, asta n-a. Și m-am dus în altă dar parte. Dar nu vă platizați? Pentru că am obosit. Păi normal, păi de ce zic că sunt mort? Pentru că roadem mereu aceeași placă. Optiplaza, bazată pe experiență în timp, cu un vast sortiment de branduri și servicii de cea mai înaltă calitate. Optiplaza. Asemănarea izbitoare cu Lenin, oare nu doar celebrul John Malkovich, dar și actorul Anatol Durbală. O întrebare care poate fi un pic mai intimă, dar poate nu. E un vis neîmplinit, un monospectacol Lenin? Dragostea mea față de personaje gen Lenin a început mult înainte de a semăna eu cu el, adică de a avea chelie și de așa. Lenin a fost un, poate nu chiar el în persoană, dar monumentul ăsta, bustul ăsta alb care stă în fiecare, înainte, poate și acum, acum sper că nu, în fiecare școală când intri bustul lui Lenin, cântece despre Lenin, pioneria și așa mai departe, au lăsat o amprentă totuși adâncă, nu numai în inima mea, dar tuturor copiilor din generația mea și târziu, când eu am început, când deja la Moscova s-au început a deschide, a întredeschide ușile și a aflat despre omul ăsta, nu că el era ideal și frumos, dar a afla și de desubturi, a afla laturile lui umane, mie mi-a devenit foarte curios acesta, foarte curios. Și mie, în general, și Ștefan cel Mare, și da. Lenin, și ar mai fi câteva personaje, Hitler, mie îmi place dezmonumentalizarea, dezlegendarizarea lor. Da. Eu, din punctul ăsta de vedere, parcă ar fi o neîmplinire. Dar de când fac asta la ora de ras, pur și simplu eu mi-am dorit să o fac pe bune în teatru. Mie mi-ar fi foarte curios să văd latura umană. Iată, un om simplu, nu neapărat pieptănat, nu neapărat un atlet de 2 metri cu sabia în mână și pe cal, cum de regulă. Eu înțeleg că asta e tributul mitului, legendei. Deci Ștefan cel Mare deja de mult e mai mult decât doar un, cum a fost el un om. Dar mie, ca actor, mi-este curios foarte tare tipul, personajul, psihologia acestui om. Asemenea teme, iubirea, patriotismul, discriminarea, politica, sexul. Uh-huh. Care sunt temele care captează astăzi publicul din Chișinău, la teatru? Temele sunt veșnice. Temele sunt veșnice, ele sunt 4-5. Noi știm cu toții că, de fapt, am citit și o carte, că există 36 de teme de subiecte dramatice. Mai multe nu le-a inventat nimeni. Și mulți spun că 36 sunt multe, de fapt, sunt vreo 7. Și toate, dar temele, cei? Dragostea, moartea, om, Dumnezeu, sunt câteva teme care sunt peste tot. Cum zicea profesorul meu Bogomolov, все великие писатели пишут об одном и том же. Все великие писатели пишут об одном и том же. Dacă noi am oprit acum în stradă 10 oameni la întâmplare și i-am întrebat ce vrei să vezi în teatru, eu sunt singur că răspunsul ar fi așa. Păi eu știu ceva frumos, eu știu, arătat și voi, nu știu, ceva, să râd, să plâng, să râd, să plâng, să râd, să plâng. Orice Shakespeare, orice Hamlet, orice piesă scrisă în anul 1200 trebuie să fie despre noi și despre azi. Și dacă ea nu-i despre noi și nu-i despre azi, ea nu-i teatru. De ce pe mine mă miră cum unele teatre spun că noi ne deosebim de alte teatre, pentru că noi facem spectacole despre azi. Și ies că sunt teatre care fac despre ieri. Toate teatrele care fac despre ieri se taie cuvântul teatru de pe fronton. Clasicul trebuie să-l aduci la acest azi. Da, neapărat, dar n-ai cum să nu-l aduci. Problema este că da, nu poți să joci. Da, alte teatre nu aduc clasicul azi. Eu cred că dacă cineva ar fi capabil să facă un spectacol clasic în stil clasic, el ar fi cel mai modern spectacol din lume. Asta este imposibil. De ce nu coasem costume de epocă? Pentru că nu știm cum.
Pentru că nu avem specialiști. Pentru că nu avem specialiști. De ce nu avem specialiști? Pentru că gândim iar clișeistic la tema asta. De ce nu avem facultate de regie? Nu știu. De ce nu avem facultate de... De ce nu avem luminiști în teatru? De ce? Asta e foarte mare. Croitor. Noi nu avem luminiști deloc, pictori de lumini. Așa meserie ca pictori de lumini nu există în Republica Moldova în teatru. Avem băieți buni, avem băieți care se străduie, avem băieți care intuiesc, care dicesc, dar meserie. Da, așa este. Vreau să vă rog acum să-mi răspundeți printr-o singură frază la următoarele întrebări. Care este nivelul de profesionalism al teatrelor și al actorilor din RM? Este subsatisfăcător. De ce artiștii moldoveni nu împărtășesc succesul și nu recunosc reușita semenilor săi? Cred că asta nu ține de moldoveni, asta ține de artiști. Care este regizorul care ar putea să-l redescopere pe Anatol Durbală? O, nu știu, nu știu. Și totuși? Mie, eu aș lucra cu un începător, cu un om, nu mă tem de eșec. Eu sunt gata la eșec. Eu nu mă tem că o zic că Durbală s-a șuit. A făcut o tâmpenie, nu știu ce prostie. Nu mă tem. Asta nu e o justificare? Eu m-aș duce cu... Adică nu m-aș băga cu capul în ceva dacă aș vedea un om care vrea să caute împreună cu mine, care vrea să mă provoace la ceva, poate nici el nu știe, dar să mă provoace. Când vom avea cinematografie? Peste 20-30 de ani. Când vom renunța la motivele mioritice și sovietice în filmele autohtone? Când nu vom mai filma la Tribujeni? Asta e o întrebare filozofică. Eu cred că noi niciodată nu o să stârpim asta de tot, mioritismul, pentru că el ne determină. Întrebarea este că noi avem șansa, odată și odată, să ne mutăm măcar cu un centimetru din unghiul la care noi privim la acest mioritism. Eu la asta sper. Când regizorii acestui play vor renunța la vorbirea infectă, rurală, arhaică în filmele lor? Aici e foarte greu de dat toată vina asupra regizorilor, pentru că noi, cinematografia totuși este o artă care nu iartă, nu-i spectacol. E totuși, dacă noi ne uităm bine, realitatea în film e așa. 100 de oameni stau cu fundurile pe scaun și se uită la un cearșaf alb. Asta e realitatea. Tot restul e convenție. Și atunci ce se întâmplă acolo ca să convingi pe este că dacă te detașezi foarte tare de la ceea ce e în jurul acestor oameni, iar vorbirea, din păcate, face parte așa, este extrem de greu să obții, nici dacă e posibil. Firesc. Pur și simplu noi n-avem cum, noi nu putem șterge cu radiera de pe fața pământului, noi existăm. Și atâta vorbă cât, atâta timp cât aici se va vorbi infect, atâta timp vor fi filme cu limbaj infect și n-ai ce-i face. Vă vedeți deputat în Parlament, nu. Da sau nu? Nu. Nu. Deci, șofați? Da. De o perioadă scurtă, da. Aha. De un an jumătate. Cu ocazii speciale, ce băuturi savurați? Cu ocazii speciale... Dar mie îmi place vinul bun, dar nu în ocazii speciale. Eu atunci nu reușesc să-l savurez. Mie roșu sau alb? Totuși. Roșu. Roșu. Ce flori îi dăruiți iubitei? Nu-i dăruiesc flori, îmi pare rău. Florile pentru mine au devenit un rudiment, nu știu cum să zic. Și nu exprimă, iată, nu exprimă pentru mine ceea ce exprimă pentru orice om normal. De aceea, eu nu sunt omul florilor. Ați verificat vreodată mesajele în telefonul soției, nu, da niciodată, sau nu? Niciodată. Nu-mi place. Și soția? Asta, nici ea. Noi la capitolul ăsta ne înțelegem perfect. Credeți că binele va învinge? Eu cred că răul nu e atât de talentat ca să ne omoare. Acordați-mi o întrebare. Cred că asta e cea mai bună întrebare de azi. Tu știi că tu nu știi nimic? Mulțumesc! Mi-a făcut plăcere. Și mie. Și acum, doar un moment. Dați-mi, vă rog, dă-mi, te rog, punguța aia. Am niște prieteni buni care promovează oamenii care promovează valori. Este compania Optiplaza, care astăzi vine cu un cadou către dumneavoastră, un voucher cu o sumă nu puțină. Și un certificat, aveți dreptul la câteva verificări gratuite. Și editura Bestseller, cei care promovează tinerii autori în mod special, astăzi vă oferă un cadou. Aveți dreptul să alegeți o carte din asta. Vă mulțumesc!
mulțumesc foarte mult. Pentru mine a fost o onoare și o plăcere. Și eu îți mulțumesc pentru invitație și sper că nu am fost atât de pe alături de așteptări. Mulțumesc! Nud cu Anatol Dupin.